sisteme și baze de date. Sunt oameni de joasă speță, moral, spiritual, intelectual, social și comportamental. Și joacă rolul bine, își știu scopul în sine, în formă, în uniforma de carne, că fondul vine. Ironic sunt legați doar că prin favorul scheme, între ei conectați se acoperă când le apar lor probleme. De asta se facă bloc când e să voteze arestări, gata să contreze agresori și să-i facă să conteze ca resturi. Toți nemernici în capul lor se cred în inerție, atotputernici pe locul lor se cred în ierarhie. Altfel de animale, nu știu verbul bătrânesc ca cetaș. Odată ce-au prins gustul puterii, nu se hrănesc cu altceva. Esența de politiciani e culmea nebuniei, fac fețe ca un plastician în culmea măestriei. Dacă toți se dau ca o caractere de fier, atunci să te gândești când îi vezi, păi poate ruginesc. Esența de politiciani e culmea nebuniei, fac fețe ca un plastician în culmea măestriei. Dacă toți se dau ca o caractere de fier, atunci să te gândești când îi vezi, păi poate ruginesc. Mitoman, mitocanci nu și-au câștigat just poziția, fiind de sus condiția, au brusc ambiția, data jos justiția.